primul rând, pompele de căldură sunt niște instalații care pot să funcționeze independent față de orice altă instalație de încălzire. Se poate monta în locul oricărei instalații de încălzire, cum ar fi gaz, lemne și orice altceva. Este foarte important de știut, costul de implementare a unei pompe de căldură poate să fie foarte apropiat de costul unei centrale pe lemne, să zicem, plus coșul de fum, sau unei centrale pe gaz. Totul depinde de natura solului din jurul casei, să zic așa, dacă se poate extrage apă, dacă se pot implementa sonde verticale, orizontale. Ca și costuri lunare, sunt cele mai mici costuri dintre toate sistemele de încălzire. La pompele de căldură, costul lunar estimativ este în jur de 150-200 de RON pe fiecare 100 de metri pătrați încălziți. Asta este o medie de la clienții noștri. Noutatea pe care o aduce schimbătorul de căldură pe care noi l-am brevetat o reprezintă faptul că orice alt producător de pompe de căldură sau distribuitor sau revânzător sau indiferent vă va cere montarea unui schimbător de căldură intermediar la pompele de căldură apă-apă. În cazul nostru, acel schimbător de căldură este eliminat. Așadar, clientul are ca și beneficiu reducerea costurilor de implementare a pompei de căldură și reducerea facturilor lunare, pentru că schimbătorul de căldură intermediar înseamnă un consum mai mare lunar. Deci, pe scurt, ce pot să vă spun este că pompele noastre de căldură sunt mai ieftine și mai eficiente față de restul pompelor de căldură care există pe piață, din cauza acestui schimbător de căldură care suplinește cel de-al doilea schimbător necesar, care îl solicită toți ceilalți producători. Cel puțin din cunoștințele noastre nu există altă pompă de căldură pe piață care să funcționeze fără schimbător intermediar în cazul pompelor de căldură apă-apă. Adică niciun alt producător nu vă dă garanție pentru pompele de căldură apă-apă dacă nu se montează acel schimbător. Schimbătorul nostru are capacitate de expandare, din punct de vedere tehnic, încerc să vă explic acum, are capacitate de expandare în caz de îngheț, în cazul în care toate sistemele de protecție cedează și îngheață apa în schimbătorul de căldură, acesta poate să expandeze, are capacitate de expandare. Iar dacă lăsăm o oră, două, se dezgheață și funcționează din nou exact ca și înainte. Asta unul la mână. Doi la mână, un alt avantaj, materialele din care este confecționat acest schimbător de căldură sunt antiaderente, cum este cazul polietilenei. Din această cauză nici depuneri nu se fac în interiorul acestor schimbătoare de căldură. Ceea ce reduce foarte mult costurile de întreținere, să zic așa, pentru că un schimbător de căldură intermediar, normal, pe care îl găsiți pe piață, este în plăci de obicei și are o perioadă de colmatare între 3 și 5 ani. Acum depinde și de componența apei și așa mai departe din sol. Depinde ce conține apa din sol, dacă are mai mult calcar, fier și așa mai departe, alte minerale. Așadar, costurile de implementare sunt reduse și costurile de exploatare. Asta este tot ce interesează clientul. Dacă, de exemplu, cineva vrea să-și pună o instalație pe gaz, îl costă racordarea la gaz, îl costă tubulaturile trase din stradă până la centrală, îl costă centrala și după aia există niște verificări care sunt la o anumită perioadă de timp. Toate aceste costuri, dacă le cuantificăm, vor fi egale sau sensibil mai mici decât ale pompei de căldură. Deci pompa de căldură poate că va fi
un pic mai scumpă decât o instalație pe gaz sau o instalație pe lemne, dar diferența va fi foarte mică. Depinde de zonă, încă o dată repet. Nu-i tot una zona în care se implementează. Pentru că dacă implementăm într-o zonă cu pânză freatică bogată, atunci nu va fi nicio problemă și sigur ne vom încadra în niște costuri foarte scăzute. Ceea ce majoritatea orașelor au o zonă de pânză freatică, au o pânză freatică bogată și care se poate exploata și poate să dea randamente foarte bune. Plus că avem garanții de undeva la 20 de ani pentru echipamente, nu pentru toate echipamentele, dar compresorul, care este cea mai importantă piesă din pompa de căldură, beneficiază de o garanție de până la 20 de ani. Ceea ce eu zic că spune multe despre o centrală de genul ăsta. Este foarte sigură în exploatare, are un confort deosebit, adică nici măcar nu știm că există. Ea funcționează, poate să funcționeze pentru răcire, pentru încălzire, putem să facem inclusiv răcire pe timp de vară sau se poate face răcire pasivă cu apa din pământ, ceea ce e un avantaj enorm, pentru că se reduc foarte multe costurile de climatizare a clădirii, indiferent că este locuință sau spațiu comercial sau indiferent, hotel, n-are importanță. Deci față de gaz, să zic așa, costurile lunare la pompele de căldură sunt undeva cu 30% mai mici. Deci costurile de exploatare a unei pompe de căldură în comparație cu o centrală pe gaz sunt cu aproximativ 30% mai mici decât la gaz. Deci pompa de căldură e mai ieftin să o exploatezi. Pe lemne, iar instalațiile care folosesc lemne lemnele sunt din ce în ce mai scumpe, în special în ultima iarnă s-a cam dublat prețul lemnelor, ceea ce oricum eram sub prețul lemnelor de exploatare, dar acum suntem, pot să zic, de multe ori aproape la jumătate. Deci, sau la jumătate. Ceea ce contează foarte mult. Nici nu se compară din punct de vedere a confortului, din punct de vedere a siguranței în exploatare, a